Victoria călătorea cu trenul suburban. Trenul se zguduia și se clătina pe șinele de cale ferată. Vagonul, judecând după toate aparențele, nu fusese reparat niciodată în viața lui și părea că se va descompune la următoarea intersecție. Totul în jur se zguduia lamentabil, iar din fereastra spartă a vagonului vântul adia atât de tare încât pe culoar zburau liber ambalaje de bomboane, coși de semințe și multe alte mizerii mici, care cădeau din gurile și buzunarele pasagerilor. După câteva stații, Victoria a început să simtă frigul, poate din cauza temperaturii din vagon, sau poate din cauza vremii reci de afară. Și-a băgat mâinile mai adânc în buzunare, încercând să se strângă la dimensiuni minime și să se încălzească cu respirația ei încă caldă. În vagon, în această zi de lucru de toamnă, era aproape gol, dacă nu luăm în considerare câțiva oameni relativ în vârstă. Victoria a recunoscut fără greș că erau grădinari, care încercau să strângă recolta de pe parcelele lor până la ultimul măr. Îi trădau nu doar gălețile și coșurile, ci și discuțiile zgomotoase despre cele mai târzii soiuri de pon. Victoria Poerzov s-a așezat mai confortabil pe bancă și și-a închis ochii. După calculele ei, mai trebuia să călătorească încă 4 stații, adică aproximativ o jumătate de oră. Zgomotul pensionarilor care discutau despre meritele comparative ale soiului Ranet Orleansky față de Antonovka sau Sinapul de Nord nu o deranja deloc, nici bătaia surdă a ușii de la tambur, care, se pare, nu era fixată și se deschidea și se închidea constant. Toate acestea erau niște fleacuri și nu o deranjau deloc în călătorie. Dimpotrivă, dacă ar fi fost posibil, nu ar fi ieșit deloc din acest vagon și ar fi călătorit departe, mult timp. Călătorea pentru că nu mai găsise altceva de făcut. Nu mai putea rămâne în oraș, așa că s-a urcat în tren și a mers la singura adresă cunoscută. Nici măcar nu era sigură că cineva o așteaptă la acea adresă. Nu-i păsa unde se află, ce face și cum va trăi în zilele și orele următoare. O apasă apatia, indiferența, o dorință complet lipsită de a face ceva, de a lua decizii, chiar și de a se mișca. A reușit să se încălzească și chiar să adormă. Hei, fată! O zgâlâțiau insistent de umăr. Trezește-te! Auzi, stația finală! Eliberăm vagonul! Uite, totuși a adormit și a trecut de stația ei, s-a gândit Victoria, ieșind pe un peron mic, vechi și complet gol. S-a uitat la tablita înclinat cu numele stației și a realizat că trebuia să fi coborât cu o stație mai devreme. Spuneți-mi, vă rog, când este următorul tren în direcția opusă? S-a adresat ea unei femei mici, aplecate, care apăruse din spatele unui colț al unei clădiri de gară. Ei bine, următorul. Uită-te la orar, dacă nu ești oarbă, uite, chiar în fața ta atârnă. Femeia nu părea să fie răutăcioasă din răutate, ci mai degrabă voia să vorbească, pentru că a început imediat să răspundă la întrebarea Victoriei. Următorul acum este doar seara la 5. Și tu unde trebuie să mergi? S-a trezit ea. Sărbătoarea. Victoria a murmurat confuză, văzând că va trebui să aștepte mai mult de 4 ore. Sărbătoarea. Ce bine! Deodată, femeia a devenit veselă. Ei bine, ai rămas blocată mult timp. Nu poți ieși de aici decât cu trenul. Avem un singur autobuz, dar a plecat deja, așa că stai, fată, și așteaptă până la 5. Vrei semințe? Îți dau. A scos din buzunar un pumn mic strâns, din care au căzut câteva semințe întunecate pe pământ. Nu, mulțumesc, a refuzat Victoria, așezându-se pe bancă. Ei bine, nu vrei, cum vrei. A ridicat din umeri femeia și s-a așezat lângă ea, evident planificând să continue conversația. Victoria s-a uitat cu tristețe în jur. Să aștepți 4 ore în compania unei iubitoare de semințe pe o bancă umedă a unei stații uitate de Dumnezeu nu-i surâdea deloc. Gânduri triste și întrebări, la care nu avea răspunsuri, au început din nou să invadeze mintea. Și spuneți-mi, Victoria a avut o idee neașteptată. Dacă merg pe jos, voi ajunge la sărbătoare, căci e destul de aproape între stații, nu mai mult de 10 minute. Dar e între stații, pe scurt, da cu trenul. Și dacă pe drum, atunci va dura toate 40 de minute, iar pe jos, de fapt, o jumătate de zi. Nu, dacă și tu o iei pe scurt, va fi vreo 10 kilometri. Doar că nu există drum. Așa, direcția. Femeia discuta cu entuziasm. Victoria s-a ridicat hotărât și și-a tras haina. Ce? Pe jos am decis.
Femeia a deschis ochii mari și a dat din mâini. Ei bine, hai, ce? Ești sănătoasă, puternică, iar a respira aer curat e sănătos. Drum bun. Vezi, acel stâlp? De la el la dreapta și pe lângă pădure așa și mergi. Acolo e bătătorit. Nu te vei pierde. Ia semințe pentru drum. Victoria a dat din cap politicos, a întins palma pentru semințe, a mulțumit și a mers în direcția indicată. Folosită, judecând după toate aparențele, nu foarte des, drumul era totuși destul de vizibil. După o jumătate de oră de mers rapid, Victoria s-a încălzit, iar vremea, parcă îndurându-se de turistul nevoit, s-a schimbat brusc. De pe cerul acoperit de nori de dimineață, a ieșit un soare bâlând de toamnă. Pe mesteacăn, care creșteau din belșug de-a lungul marginii pădurii de pin, erau încă multe frunze. Și, luminându-se în soare, au strălucit ca aurul. Aerul era curat și transparent. Așa cum este doar departe de orașele mari, în el zburau fire de păianjen strălucitoare în razele soarelui. Victoria era pe drum de aproximativ o oră și jumătate când a simțit oboseala. Drumul a dus-o la marginea unei prăpăstii, care ducea la râu, dar în acel loc, unde stătea acum fata, se termina aproape vertical. S-a apropiat cu prudență de margine și a privit în jos. Acolo, la aproximativ 15 metri și nu mai puțin, stătea apa întunecată. Victoria s-a uitat în jur și a suspinat involuntar. Locul era uimitor de frumos. În jur se întindea o panoramă văii râului, iar imensitatea vastă de sus era acoperită de un dom de cer de toamnă transparent. Evident, nu era singura care observase frumusețea peisajului care se deschidea de aici. Puțin mai departe de prăpastie, în pământ fusese înfipt un banc pentru cei care doreau să se odihnească și să admire peisajul. Victoria s-a așezat pe scaunul tăiat cu grijă și șlefuit, iar de îndată ce a încetat să se miște, gândurile care păreau că așteptau acest moment s-au năpustit din nou asupra minții ei nefericite. Ce să facă? S-a cuprins cu mâinile pe cap. Dar de ce? De ce viața ei s-a desfășurat atât de absurd, atât de stupid, încât la nici 25 de ani nu avea unde să meargă, nimic de dorit și nimic de sperat? Cum a ajuns la acest punct, când soarta ei a luat-o pe o cale greșită și a început să șchiopăteze? De ce a venit, probabil, cea mai proastă zi din viața ei? Totuși, sincer, soarta ei a șchiopătat întotdeauna, așa cum s-ar spune. Se spune că viața este ca o zebră, o bandă albă urmează o bandă neagră, iar apoi totul se inversează. Victoria știa cu siguranță că această zicală se aplică vieții ei în proporție de 100%. A fost fericită și mulțumită, dar apoi totul se termina brusc, iar inevitabil venea vremea disperării și a melancoliei. Așa a fost de câteva ori în viața ei, care, în esență, a fost destul de scurtă. Numai că de la o dată la alta benzile luminoase deveneau din ce în ce mai scurte, mai puține, iar cele întunecate, dimpotrivă, mai lungi, mai îndelungate, până când, în cele din urmă, s-au transformat într-o bandă continuă, nu doar întunecată, ci o bandă neagră. Și cel mai teribil era că nu vedea nicio ieșire din această situație, pentru că nu exista nicio ieșire. A murmurat în răspuns la gândurile sale, de aceea nu văd. Cât timp a stat pe banca de lângă râu, nu știa. Telefonul se descărcase de mult. Nu purta ceasuri niciodată. Nu știa să se orienteze, de exemplu, după soare. Victoria părea că s-a suspendat în timp și spațiu. O adusese înapoi un sentiment care este întotdeauna cu noi, indiferent de ce se întâmplă în capul nostru. Sentimentul foamei. De fapt, de ce nu? Deodată a zâmbit pentru sine. Uite, ieșirea. Chiar lângă ea. La început a fost cuprinsă de hotărâre. S-a ridicat și s-a apropiat de marginea prăpastiei. Apa strălucea în jos cu o suprafață întunecată. De la înălțime, Victoria a simțit amețeală și s-a retras speriat. Deodată a început să se simtă chinuită. S-a întors pe bancă, tremurând din tot corpul și simțind cum ochii sunt înțepați de lacrima mare și neputincioase. A plâns mult, tare, cu durere, așa cum poate nu a plâns niciodată în viața ei. În cele din urmă, după ce a plâns tot ce se putea, și-a șters cu furie fața umedă și a șuierat cu încăpățânare. Se spune că dacă plângi, îți va fi mai ușor. S-a gândit. O prostie completă. Numai nasul s-a înroșit și capul a început să o doară. O prostie completă. Nici măcar nu-i mai ușor. Și,
În general, trebuie să pună capăt tuturor acestor lucruri. A decis? Înseamnă că a decis. Și nu mai este nimic de întârziat. S-a ridicat, încă o dată supărată, cu dezamăgire față de sine, și-a șters ochii, ca și cum s-a eliberat de tot ce era în plus, și deodată a simțit prezența cuiva lângă ea. A fost cuprinsă de o stare de amorțeală, prin care a simțit pe umerii ei mâinile unei persoane. Acestea o așezau bâlând, dar insistent și necruțător, înapoi pe bancă. Victoria, dintr-un motiv oarecare, nu putea să se întoarcă să se uite la acea persoană, dar nu a fost nevoie să facă asta. Ea însă și-a ieșit în față și s-a oprit la câțiva pași de ea. Era o femeie. Despre astfel de oameni se spune că au o vârstă nedeterminată, dar în orice caz, avea mult peste 50 de ani. Nu era înaltă, era plinuță, dar bine proporționată și robustă, ca și cum ar fi fost plină de forță și energie, își ținea spatele drept și capul mândru. Fața ei era, poate, cea mai remarcabilă trăsătură a aspectului ei. Din cauza mimicii sale extrem de bogate, care se schimba constant, era chiar greu de spus dacă posesoarea feței era frumoasă. Nu era vorba de trăsăturile ei, deși destul de corecte, ci de expresivitate. Dacă zâmbea, lângă ea devenea mai cald, iar dacă se încrunta, voiai să te îngrodi în nisip. Acum ea o studia pe Victoria cu o expresie nedumerită, fără să se jeneze de intensitatea privirii ei, și clătina din cap. Victoria a simțit deodată rușine, ca și cum ar fi fost o fetiță mică prinsă la furat bomboane. O deranja și o nedumerea ciudatul, de neimaginat, ținut colorat în multe straturi, purtat de femeia necunoscută. Cu toate acestea, un detaliu contrasta brusc cu această ținută colorată de țărancă. Pe nasul femeii se aflau ochelari foarte subțiri, de formă rotundă, iar faptul că ochelarii erau făcuți nu doar din metal galben, ci din aur, nu ridica niciun fel de îndoială. În general, femeia care stătea în fața Victoriei și o studia cu atenție era un personaj extrem de colorat. Atât de colorat, încât Victoria a uitat chiar pentru o vreme despre intenția ei teribilă. În plus, ceva s-a mișcat în interior, o amintire vagă, un ecou al unui lucru foarte, foarte îndepărtat. Este cu adevărat singura ieșire, în opinia dumneavoastră? A spus deodată femeia ciudată. Vocea ei s-a dovedit a fi moale, melodioasă, cu o ușoară răgușeală. Din surpriză, Victoria a tresărit din tot corpul. Ce este? A întrebat ea, fără să înțeleagă. Femeia a vorbit calm. Este cu adevărat necesar. Și nu există altă cale. Dar, în realitate, există întotdeauna o altă cale. Trebuie doar să o vezi. Ce cale? Ce legătură are prăpastia? A bâigeuit Victoria. De unde ați decis, de fapt, că mă pregătesc să sar? Ce absurditate! Nu am decis. Am văzut. A răspuns ea. A tăcut și a început să vorbească. Ascultă, draga mea. A întins mâna spre obrazul Victoriei, iar aceasta, care nu a permis niciodată nimănui să o atingă, cu excepția celor mai apropiați, s-a relaxat la atingerea palmei calde, uscate și ușor aspre, care mirosea a ierburi. Înțeleg, dacă ai decis să faci un pas atât de teribil, ai motive. Dar să ne înțelegem. Înainte de a face acest ultim pas, povestește-mi totul. Știu să ascult. Și dacă după asta nu-ți schimbi decizia, nu te voi împiedica. Promit. Victoria, ca hipnotizată, o privea pe femeie. Acum vedea clar că aceasta era foarte bătrână. Numai că ridurile ei nu transformau fața într-o mască urâtă, ca la majoritatea oamenilor, ci păreau mai degrabă ca niște raze care, într-un mod uimitor, nu o deforma, ci, dimpotrivă, o înfrumusețau. Bătrânica a zâmbit nu doar cu buzele, ci și cu ochii, incredibil de frumoși, uriași, căprui, cu pete verzi. Lacrimile fierbinți au început să-i curgă pe obraz și să picure pe mână. Victoria a ridicat mâna umedă și s-a uitat cu uimire la ea. Cât de mult plânge astăzi! Niciodată în viața ei, nici măcar în copilărie, nu a plâns atât de mult. A considerat întotdeauna lacrimile o manifestare a slăbiciunii și și-a interzis să plângă, cel puțin în fața altora. Te cunosc, a spus deodată Victoria. Mi-am amintit. Ești la scutihă, a spus ea și s-a înroșit profund. Acest nume ciudat i-a fost dat cu mulți ani în urmă de copiii din sat. Din cauza modului ei de a se îmbrăca colorat,
în tot felul de haine, din care se forma impresia că ținuta ei era făcută din ciupituri. Cum a ajuns acest cuvânt uitat de mult să-i vină în minte și să-i scape de pe limbă, Victoria nu a înțeles. A sunat aspru și grosolan. Dar femeia nu s-a supărat deloc. Dimpotrivă, părea că s-a amuzat. S-a uitat la fată cu ochii ei uimitori și a ajustat ochelarii cu un zâmbet jucăuș și a făcut o plecăciune. Deci, suntem vechi cunoscuți, fetiță. Victoria, a spus ea, iar Victoria nu s-a mirat deloc. Victoria nu a fost niciodată foarte norocoasă. Totul a început cu faptul că fetița nou-născută a fost pur și simplu lăsată să cadă. Adevărat, fără urmări și de la o înălțime foarte mică, dar o bătrână asistentă de la maternitate, o femeie cu minte limitată, a suspinat speriat. O prezicere proastă, va fi nefericită, și s-a născut în mai. Doctorița care a asistat la naștere a râs disprețuitor. Ce prostie spui! Ce nefericită! Uite ce fetiță frumoasă și sănătoasă! Și ce țipă! E o plăcere să o asculți, a strigat-o de-a dreptul. A râs. Dacă ești atât de iubitoare, amintește-ți o altă prezicere. Cu cât țipă mai tare, cu atât va fi mai frumoasă. Uimitor! La o mamă ca asta, o fetiță atât de drăguță, a adăugat ea în șoaptă. Victoria s-a născut într-o familie sau o semifamilie, așa cum glumeau vecinii. Ludmila și Oleg erau din același sat și cu câțiva ani în urmă s-au mutat împreună în oraș. Aici, cu banii adunați împreună, au cumpărat o mică garsonieră cu 2 camere și s-au angajat în muncă simplă. Oleg, un bărbat nu prea slab, lucra ocazional pe șantiere și în magazine ca muncitor necalificat, dar din cauza absențelor frecvente, își pierde adesea locul de muncă. Nu regreta deloc aceste concedieri, vorbind cu mândrie. Ei bine, și ce? Ce mare lucru! Îmi voi găsi mereu un loc de muncă, dacă am nevoie, și voi câștiga pentru o bucată de pâine cu o sticlă. Era o anumită adevăr în cuvintele lui. De obicei, găsea un nou loc de muncă fără probleme, deoarece era o persoană care nu avea pretenții nici în ceea ce privește condițiile, nici în ceea ce privește salariul, acceptând orice muncă la care nu găsea alți doritori. 3 săptămâni lucra cu seriozitate, dar treptat entuziasmul de muncă se stingea, iar, primind salariul, Oleg pleca în următoarea vacanță meritată, așa cum își numea el absențele. Ludmila, viitoarea mama Victoriei, fusese cândva o fetiță de țară foarte drăguță și robustă. Oleg era cu 2 ani mai mare și a fost prieten cu ea până la sfârșitul școlii, iar, după cum bănuiau părinții lor, chiar mai aproape decât le-ar fi plăcut. Ce mai stăm aici, Ludmila? Filozofic se gândea el. Acum termin cele 9 clase și vom fugi împreună în oraș. Acolo este viața adevărată, doar acolo poți deveni o persoană normală. Fapt, Ludmila îl asculta cu admirație pe prințul ei. Oleg era atât de adult, frumos, inteligent și, mai ales, voia să o ia cu el în această nouă viață minunată. Ajungând în oraș, Ludmila a realizat rapid că viața urbană pe care o văzuse în seriale era departe de ei ca luna. Desigur, când s-au mutat, nu și-a imaginat că se va trezi imediat într-o vilă luxoasă sau într-un pentouse, iar la intrare o va aștepta un limuzin. Nu era o prostie. Dar văzând becurile palide care atârnau de tavanul apartamentului, pereții deteriorați, vopsiți de mai multe ori cu straturi de vopsea verde, țevile ruginite, neacoperite de nimic sub chiuvetă și vechiul rezervor de toaletă metalic, care atârna de o lanț, nu a rezistat și a început să plângă. Ei bine, nu-i nimic, Ludmila, a declarat optimist prietenul ei. O casă normală. Da, au locuit bețivii, dar au vândut-o ieftin. Pentru început. E bine. Ludmila și-a șters lacrimile, s-a liniștit și a încercat să ofere locuinței un pic din aromele pierdute ale locatarilor anteriori. La început, părea că perioada de început se întindea pe un interval foarte lung de timp, așa că trebuia să se adapteze cumva. Mai ales că toți banii economisiți de mama ei timp de mulți ani și dați Ludmilei înainte de plecare fusese reinvestiți în acest apartament. S-a angajat ca vânzătoare într-un mic magazin alimentar, mirându-se că un loc atât de bun nu era dorit de nimeni. Adevărat, deja după o săptămână a plătit o treime din salariu pentru marfa care a dispărut din cauza unui frigider stricat, iar atractivitatea locului în ochii ei s-a estompat considerabil. Nu-i nimic, e o prostie. O încuraja mereu Oleg, așa că vei aduce acasă produse care nu mai pot fi vândute. Noi, oameni nepretențioși, le vom mânca.
Ludmila a fost puțin deranjată de această absență de mândrie, dar nu a vrut să se contrazică cu bărbatul pe care îl iubea, mai ales că printre așa numitele produse expirate se găseau într-adevăr produse destul de decente, pe care reușeau să le cumpere mult mai ieftin. Oleg s-a apucat cu entuziasm de o nouă muncă, promițând solemn: avem aniversarea noastră toamna, o vom sărbători cum se cuvine, vom merge undeva doar noi doi. Ludmila nu putea să creadă urechilor ei. Oleg se pregătește să o ducă într-o călătorie. De asemenea, nu visa la stațiuni străine și plaje marine, nu. Dar că va fi o excursie, de exemplu, la Sankt Petersburg, orașul care o atrăgea din copilărie ca o poveste, credea cu ardoare. În cele din urmă, a fost dusă la o parcelă de grădină din suburbie la un prieten al lui Oleg, unde, cu o expresie de fericire pe față, trebuia să mănânce frigărui pe jumătate arse, pe jumătate crude, din carne proastă. Apoi s-au umplut de țânțari și au rămas să doarmă pe o canapea veche și uzată. Așa cum s-a dovedit mai târziu, aceasta a fost călătoria promisă. După asta, pentru prima dată în Ludmila s-a ivit ceva asemănător cu un protest. Nu înțeleg. Cu ce ești nemulțumită, fetița mea? Ce te deranjează? Oleg a fost sincer surprins de nerecunoștința iubitei sale. Nu vrei să trăiești așa. Du-te înapoi în sat. Te rog, îngrijorează-te de vacile de acolo. Nu te rețin. Ludmila a plâns puțin și totul a mers mai departe. Oleg o iubea și, cu un autoamăgire incredibilă, continua să creadă că în curând viața lor se va schimba. De fapt, Ludmila se schimba. De parcă acest apartament sărăcăcios, produsele expirate, cunoștințele bețive ale lui Oleg, împreună cu indiferența, lipsa de discernământ și sentimentul de liniște pe care îl oferea băutura, pătrundeau în ea ca metastaze. A renunțat la toate așteptările și nemulțumirile legate de viață, a încetat să-și mai amintească planurile de a obține o educație și s-a alăturat din ce în ce mai des lui Oleg în sărbătorile lui, hotărând că este mult mai plăcut decât să-l certe pentru asta. Oleg, ciudat, era de asemenea destul de mulțumit de ea ca parteneră. Bea foarte puțin, dar se îmbăta repede, se uita la el cu ochi îndrăgostiți și asculta cu entuziasm orice aberație pe care el, vorbăreț din fire, putea să o spună ore întregi. Așa s-a format un tandem ideal. Relațiile lor familiale nu au fost oficializate niciodată. La început sub pretextul că trebuie să economisească pentru o nuntă, ca să fie totul ca la oameni. Cu economiile nu s-a realizat nimic. Iar căsătoria în acești ani s-a transformat într-o idee stupidă, inutilă. De aceea, vecinii îi numeau între ei pe Ludmila și Oleg o semifamilie. În casă, ciudat, erau simpatici, considerați bețivi liniștiți și inofensivi. Când, după 7 ani de fericire urbană, Ludmila, speriată, a realizat că este însărcinată, Oleg, care părea să nu se aștepte la un astfel de rezultat, a declarat cu generozitate: vom naște. Spre uimirea tuturor celor care îi cunoșteau, Ludmila și Oleg au avut o fetiță sănătoasă și drăguță, care a anunțat cu un țipăt puternic sosirea ei în lume. În ciuda faptului că mama se aplica regulat la sticluță, iar tatăl putea fi considerat, în principiu, un alcoolic, Victoria, așa cum a numit-o Oleg cu un sens, s-a născut nu doar fără patologii, ci și într-o stare de sănătate rară. Aflând despre nașterea nepoatei, din sat a venit mama Ludmilei, o femeie puternică de 50 de ani, pe nume Ekaterina Ivanovna. Așadar, Ludmila, a declarat ea, după ce a stat câteva zile și a apreciat ospitalitatea aparte a fiicei și a ginerele: vă iau copilul. Poți să faci cum vrei, nu mai are rost să discutăm, dar nepoata nu o voi lăsa să fie distrusă. Nu voi permite. Poate că Oleg s-a ridicat din cenușă. Nu voi permite. Este copilul meu. Până acum, nimeni nu mi-a luat drepturile părintești. Și voi aici nu sunteți nimeni. Victoria, care a împlinit 3 luni, s-a speriat uitându-se la tatăl ei neobișnuit de zgomotos, s-a apropiat de mamă și a început să plângă. Ekaterina Ivanovna a dat din cap, întorcându-se, și a șters repede ochii și, luându-și rămas bun, a spus: voi veni în fiecare lună. Poate că nu sunt nimeni, dar dacă îmi dau seama că copilului este rău, îi voi da o lecție pe amândoi cu mâinile mele. Amenințarea a fost rostită cu o voce calmă, cu o astfel de încredere și fermitate, încât cuvintele păreau să se materializeze în aer și să rămână suspendate în fața părinților nefericiți. Fie că amenințarea bunicii Ekaterina a avut efect asupra lor sau din alt motiv, dar timp de aproximativ 6 luni, în casă nimeni nu a băut. În orice caz,
nu în interiorul zidurilor ei. Apoi, încet, încet, totul a revenit la normal. Și totuși, în ciuda stilului lor de viață, ei își iubeau fiica. Victoria creștea o fetiță isteață și activă, cu un caracter neliniștit, dar în același timp controlabil. Vecinele din bloc nu odată s-au mirat de acest paradox pedagogic. Ascultă, Irca, spunea o vecină alteia râzând, poate că și noi ar fi trebuit să bem, nu? Uite, fetița este și politicosă și se ocupă de treburile casei, cum poate, și învață bine. Ea este în aceeași clasă cu Olga mea, știu, iar a mea mă trimite doar la naiba. Și cum să înțeleg asta? Victoria învăța bine, fără un strălucit succes, dar nici fără eșecuri. La școală nu se lăsa umilită, se ținea cu demnitate, deși uneori era greu. Relațiile cu ceilalți copii erau echilibrate, dar nu a avut o prietenie specială cu nimeni. Evident, avertismentul părinților de a nu se apropia prea mult de fiica unor bețivi cunoscuți în toată zona a funcționat. Când Victoria a crescut, a început să plece în fiecare vacanță la bunica Katia în sat. Exact din acel moment, viața a început să-i se pară fetiței îndungi, ca o zebră. Trăind luni gri de viață acasă, Victoria a așteptat cu nerăbdare să vină o bandă albă, când va pleca din apartamentul sufocant, rar ventilat și neîntreținut, într-o casă veche, mare și luminoasă, cu feronerie. Pe feronerie erau ghivece cu flori și frunze verzi bogate. Iar între ghivece se aflau, ședeau, se plimbau câțiva pisoi pufoși și bine hrăniți. Dimineața, în casă mirosea îmbietor a clătite, brioșe sau plăcinte. Seara, ea și bunica, umflând obrasii, beau ceai din farfurii cu bomboane. Ca niște negustoaice. Râdea bunica. Datorită caracterului său vivace și vesel și a brațelor și picioarelor puternice, Victoria a câștigat rapid simpatia copiilor din sat, deși la început localnicii o numeau Rohlă. Până la sfârșitul primei sale veri în sat, Victoria, bronzată de soare, cu genunchii și coatele zgâriate, îi învăța pe ceilalți la jocuri de mișcare, fiind campioană neîntrecută chiar și printre băieți la șuturi. Știa să călărească, să se cațere în copaci, să fure ouă și mere, să prindă găini și, în general, a dobândit o mulțime de abilități neprețuite în viață. Numai că nu a învățat să înoate, în ciuda tuturor eforturilor prietenilor din sat. Dintr-un motiv sau altul, nu reușea să facă mișcările corecte și, deși era ușoară și flexibilă, în loc să înoate, putea doar să stea în apă, imitând un plutitor. Cu invidie, privind cum băieții și fetele înoată în râu, suspina. Ei. Și ce? Ce contează? Dar eu mă cațăr pe vechea mesteacă de lângă fântână mai repede decât pe o leșinată, iar Maria mi-a pariat ieri un micuț oglindă. Victoria, hai să o provocăm pe Loscutica. Albă și cu pistrui, Alexei, care locuia vecin, cu care s-a împrietenit foarte bine, a propus odată o nouă distracție. Numai să fim tăcuți. Ne ceartă pentru asta. Nu spune nimănui dintre adulți că am fost acolo. Victor s-a uitat speriat și și-a pus degetul la buze. Și cine e asta? Loscutica? A întrebat și fetița, tot șoptind. Cuvântul misterios suna familiar și în același timp misterios. Este o femeie, o babă, nu știu cine este, dar o cheamă Loscutica. Ea este vrăjitoare, a spus Alexei misterios, fără să uite să-și scadă vocea. Și de ce o cheamă așa? A continuat să întrebe fetița, mergând repede alături de prieten. Totul părea a fi o adevărată aventură. Uite, vine pentru a treia oară în vacanțe și încă nu știa că în sat există o vrăjitoare. Pentru că, a explicat el argumentat. Lasă-mă, o să vezi singură. S-au strecurat la marginea satului. Puțin mai departe de toți, la capătul străzii, se afla o casă. Cândva, aceasta era, așa cum se spune, pe două familii. Dar o jumătate a casei fusese abandonată de mult, ceea ce era evident din deschiderile feroneriilor, închise cu scânduri, și iarba sălbatică care acoperea întreaga curte, din cauza căreia nu se vedea nici veranda, nici intrarea. Cealaltă jumătate a casei era locuită. Deși, să fim sinceri, nu arăta cu mult mai bine decât prima, totuși iarba de aici era cosită, în feronerie se vedeau perdele, iar pe ușă, care ieșea în evidență prin nouătatea și străinătatea ei, atârna un clopoțel metalic strălucitor. Aici locuiește, a anunțat solemn Alexei. Și ce? Vom sta în tufișuri și vom aștepta.
a întrebat Victoria. Copiii s-au ascuns aproape de casă în iarbă și, ținându-și respirația, urmăreau intrarea. Ei, nu. Alexei s-a uitat în căutarea ceva potrivit și a ridicat de pe pământ câteva mere verzi, incredibil de acri, căzute de o măr sălbatică. Gustul groaznic nu l-a împiedicat pe băiat să mănânce câteva, fără să se strâmbe, dar nu pentru asta le-a adunat. Băiatul, un maestru desăvârșit în a arunca orice în direcția pe care o gândește, a nimerit din a treia încercare exact în centrul ușii. Clopoțelul a sunat, iar după câteva secunde ușa s-a deschis. Pe verandă, străduindu-se să se protejeze de soarele strălucitor, a ieșit o femeie plinuță, în vârstă. Poate că nu era chiar atât de bătrână, dar pentru Victoria, care avea 10 ani, părea o bătrână adâncită în vârstă. Victoria a văzut multe femei în vârstă în viața ei, dar pe aceasta niciodată. Femeia purta o rochie sau o fustă, cu sute de bucăți colorate. Iată de ce se numește loscutica, și-a dat seama Victoria. Victoria a observat o față rotundă cu ochi mari și buni. Pe nasul babei, dintr-un motiv oarecare, stăteau ochelari rotunzi amuzanți, ca ai lui Basilio din filmul Buratin, doar că cu lentile complet transparente. De ce erau necesari? Nu era clar, pentru că ea se uita deasupra ochelarilor, înclinând puțin capul în jos. Nu semăna deloc cu o vrăjitoare, ci mai degrabă cu o vrăjitoare bună, doar puțin ciudată. Să o provoci. Victoria nu avea deloc chef, dar companionul avea cu totul alte gânduri. Loscutica babarica povarica zadulica, a strigat brusc Alexei. Oprește-te, a șoptit Victoria. Dar, desigur, femeia nu ar fi putut să nu audă concertul lui Alexei, decât dacă ar fi fost complet surdă. Loscutica s-a uitat exact în direcția lor, iar dintr-un motiv oarecare, amândurora le-a părut că, în ciuda ierbii care îi ascundea, ea îi privește direct în ochi. Alexei a făcut un salt și s-a plecat spre pământ, iar femeia a zâmbit larg și le-a făcut cu mâna, apoi s-a întors cu spatele, hotărând evident să intre în casă, dar deodată, oprindu-se brusc, a coborât de pe verandă. A alergat cu o viteză surprinzătoare pentru plinătatea ei, aproximativ 50 de metri, s-a aplecat brusc și a ridicat de pe pământ ceva mic și întunecat. Alexei și Victoria și-au întins gâturile. Pe palma loscutichei se afla un trup de pasăre sfâșiat. Copiii au putut vedea clar că pasărea stătea complet nemișcată, iar capul ei mic pe gâtul subțire se clătina în aer. Femeia a corectat cu degetul mic capul și a acoperit trupul cu cealaltă palmă. Ea însă și-a închis ochii și, mișcându-și buzele, a ridicat mâinile împreunate la față și a suflat între palme. Copiii au strigat. Pe mâna loscutichei stătea o ciocârlie complet vie. Aceasta s-a scuturat, a bătut din arid și a zburat. Ai văzut? Alexei a prins-o pe Victoria de mână și a zguduit-o de entuziasm. Îți spun, este vrăjitoare. Victoria a privit fascinată la femeie, iar aceasta a zâmbit brusc. Apoi, Victoria a aflat de la bunica că loscutica se numește de fapt Maria Fiodorovna, că este o cunoscută vrăjitoare din toată zona, că aici este iubită și respectată, deși nu este din localitate, ci a venit în satul lor cu mulți ani în urmă dintr-un loc necunoscut și s-a așezat în vechea casă pe jumătate abandonată. Vindecă oameni și animale, nu refuză ajutorul nimănui. Oameni buni, a spus bunica la final, cuvinte neînțelese pentru Victoria, și a suspinat. Odată cu întoarcerea acasă, în viața Victoriei au început din nou perioade întunecate. Părinții continuau să bea în tăcere și nu putea decât să se mire că sănătatea lor era suficientă pentru atâția ani de băut neîntrerupt. Poate că așa ar fi continuat și mai departe, dar culoarea întunecată din soarta Victoriei s-a decis să se îngroașe până la negru. Când fetița a împlinit 16 ani, Oleg a decis brusc să plece de acasă. Era evident că nu era dor de familie, a decis să ia cu el tot ce era mai valoros în casă. Nu aveau, desigur, valori deosebite, dar Ludmila a rămas fără inelul ei, cumpărat cândva cu speranța unei căsătorii, și fără o pereche de cercei, o haină destul de uzată și câteva alte lucruri. A dispărut televizorul vechi și toți banii care erau în casă. Ca amintirea fiicei, Oleg a luat tableta ei, un inel subțire de aur, dăruit de bunică, și o nouă geacă de iarnă, pe care bunica o dăduse nepoatei de ziua ei recentă. Sună la poliție, Ludmila, a declarat categoric vecina care a venit la strigătele ei. Sună, altfel sun eu. Poliția a fost chemată,
Plângerea a fost redactată, dar nu au reușit să-l prindă și să-l pedepsească pe infractor. Nu au avut timp. Viața l-a pedepsit pe el. Vânzând tot ce a luat din casă și devenind proprietar al unei sume fabuloase pentru el, Oleg s-a îmbătat până la moarte, în sensul literal al cuvântului. Medicii de urgență, care au venit la apelul prietenilor, nu l-ar fi putut ajuta, chiar dacă ar fi vrut. Rămânând văduvă, Ludmila a început să simtă dorul de partenerul ei de viață. Știa doar un singur mod dovedit de a-și face viața mai ușoară și mai veselă, să se îmbete. Dacă înainte bea încet, puțin câte puțin, acum nu se mai deosebea nimic, nici în cantitatea consumată, nici în frecvența băuturilor. De defunctul Oleg, viața Victoriei s-a transformat într-un iad. Stătea închisă în bucătărie și asculta vocile beținilor, mama ei și prietenii ei. Nu putea cere ajutor de la nimeni, mai degrabă ar fi murit decât să recunoască cuiva că mama ei s-a îmbătat complet. Totuși, din când în când, Ludmila părea că iese din beția alcoolică, cerându-și umil iertare de la fiica ei, își aducea aminte de sine în cel mai mic mod, scotea carnetul ei de muncă murdar și jura că nu va mai bea niciodată. Întunericul din jurul Victoriei se lumina puțin, dar nu pentru mult timp. Jurămintele mamei, ale Victoriei și ale ei însăși, erau suficiente pentru maximum câteva săptămâni. Vecinii, cu o indignare dreaptă, au încercat de câteva ori să o trimită pe neputincioasa Ludmila la spital. Instantaneu trezită de frică și rușine, Ludmila în acele momente devenea o persoană complet adecvată și niciun tribunal nu ar fi recunoscut-o ca fiind bolnavă mental, ceea ce însemna că nu putea fi supusă unei tratări forțate. Însă Victoria nu putea să-și convingă mama să se trateze de bunăvoie cu niciun cuvânt. Așa au trăit. Ludmila în beție, Victoria în frică. Au trecut încă 2 ani. Victoria a terminat școala și s-a gândit serios la ce să facă mai departe. Avea un certificat de absolvire destul de bun, iar în condiții normale ar fi putut încerca să se înscrie și să studieze la institut. Dar despre ce studiu poate fi vorba, dacă nu este întotdeauna sigură că va ajunge acasă să doarmă? Iar dacă ajunge, atunci toată noaptea studiază lexiconul beținilor locali, care sunt prietenii mamei. Într-o seară, obosită să asculte acest murmure, care îi se părea un zumzet de muște deasupra unei mormane de bălegar, a decis să iasă la o plimbare. Tocmai își trăgea jacheta pe ea, când în hol a ieșit Ludmila, mai degrabă ceea ce a mai rămas din ea. Slabă, piele pe oase, cu părul rămas în toate direcțiile, îmbrăcată într-o cârpă, mama era cu adevărat înfricoșătoare. Văzându-și fiica, a deschis buzele într-un fel de zâmbet, arătându-și dinții galbeni, care erau deja destul de rari. Fetița mea, micuța mea, fructul meu, a urlat cu o voce neplăcută, care, evident, ar fi trebuit să imite lătratul matern. Dar unde se duce fetița mea noaptea? Mamă, mă duc să mă plimb. Victoria s-a străduit din răsputeri să nu-și arate repulsia. Nu te duce nicăieri. Ludmila s-a clătinat și s-a prins de mâneca Victoriei. Hai să stăm mai bine cu noi. Acolo este unchiul Petia. Îți amintești de unchiul Petia? Victoria are un băiețel. Cum îl cheamă? Am uitat. Este un băiat bun. Vrem să vă facem cunoștință cu Petia. Mamă, nu trebuie. Mulțumesc. Victoria se uita cu groază la mama ei și încerca cu grijă să-și scoată mâneca din degetele neașteptat de lipicioase ale femeii. A, te ferești. A început să țipe Ludmila, trecând instantaneu de la emoție la agresiune. Te ferești de mamă, nenorocito. Mă urăști, nu-i așa? Și visezi să mor cât mai repede? Iată-ți! A băgat Victoria în față un pumn murdar. Nu te vei bucura. Hai, hai, pleacă! A strigat ea, văzând cum Victoria încearcă să deschidă cu disperare ușa. Pleacă! Și să nu mai rămână niciun duh al tău aici. Transmite-i salutul tatălui tău, nenorocitului care a fugit. Victoria s-a uitat speriată și a ieșit din apartamentul ei, aproape că și-a prins degetele în ușă. Mergea pe marginea drumului, aproape că nu auzea și nu vedea nimic. O durea nasul, iar în capul ei încă se auzeau strigătele bețive ale mamei. Vroia să plângă, dar nu putea. De fapt, dintr-un motiv sau altul, oricât de greu era, aproape niciodată nu plângea, deși auzise că, se pare, uneori ajută. Evident, la fel ca și cu notul, ceea ce pentru alții este simplu și natural, pentru ea era imposibil. Ce să facă acum? Mama, desigur,
se va trezi și nici nu-și va aminti că a dat-o afară din casă, dar ea, Victoria, nu mai poate așa. În buzunarele jachetei nu avea nimic, în afară de un batiste nu foarte curate și o mână de monede. Așadar, s-a trezit pe stradă fără bani, fără acte și încă și îmbrăcată incomplet. S-a liniștit puțin și mergea fără gând, fără să-și imagineze în ce direcție se îndreaptă și ce va face acolo. Mișcarea îi se părea o salvare de gânduri, de necesitatea de a lua o decizie. I se părea că, dacă se va opri, tot ce s-a întâmplat se va prăbuși asupra ei și o va zdrobi pur și simplu. Dintr-o dată, a fost scoasă din gândurile ei de o voce, care a sunat aspru și tare. Hei, noaptea! Vocea părea să vină de sus. Unde te duci pe întuneric? S-a uitat în jur. La câțiva metri de ea se afla un camion uriaș cu cabina iluminată. De acolo, de unde stătea Victoria în întunericul umed și murdar, cabina părea extraordinar de confortabilă. Ei, de ce te uiți așa? A sunat aceeași voce. S-a obișnuit cu lumina și, în cele din urmă, l-a văzut pe bărbatul care îi striga. Se sprijinea cu o mână de volanul uriaș și cu cealaltă de ușa deschisă. La o astfel de distanță, desigur, nu i-a văzut fața, dar a observat că era foarte neîngrijit. Să te urci, te duc, a strigat Victoria. Victoria a dat din cap atât de tare, încât părea că se va desprinde. Să te urci noaptea în cabina unui bărbat necunoscut. Desigur, era într-o stare proastă, dar totuși nu era nebună. Victoria s-a întors de la mașina iluminată și a pășit decis în întuneric. După câteva minute, a auzit cu frică pașii bărbatului care o urmărea. Așteaptă! Așteaptă puțin! A strigat aceeași voce masculină. S-a strâns și a încercat să meargă mai repede, încercând din răsputeri să nu intre în panică și să nu alerge. Stai puțin, în sfârșit! Bărbatul aproape că a ajuns-o pe Victoria. S-a oprit și s-a întors spre el, hotărând că, dacă va fi cazul, cel mai bine ar fi să se prindă de părul lui sau să încerce să-l lovească la picioare. O determinare evidentă era scrisă pe fața ei, pentru că el a făcut câțiva pași înapoi și a ridicat mâinile în semn de avertizare. Liniște! Liniște! Doar fără prostii! Vreau doar să întreb. Sunt foarte curios. De aceea m-am oprit. Departe te duci? Mă întreb? Se uita la ea cu o sinceritate surprinsă. În așa încălțăminte. Ea s-a uitat neînțelegătoare la bărbat, apoi și-a îndreptat privirea spre picioarele ei. Pe ele purta papuci de casă din blană, făcut sub formă de doi iepurași roz cu urechi lungi. Mai bine zis, cu ceva timp în urmă erau exact așa, iar acum, aproape complet îmbibați de murdărie, erau doar niște cârpe roz-gri fără formă. Victoria și-a închis ochii și, în ciuda tuturor greutăților care apăsau sufletul ei, a început să râdă disperată. Ce prostie! A plecat de acasă. Fără bani, fără acte, fără haine normale și încă și cu papuci de casă în loc de cizme. Omul nostru, a constatat bărbatul, stând în noroi noaptea pe drum în papuci de casă și râzând. Ori e nebună, ori e a noastră. Ce înseamnă a noastră? A întrebat Victoria, ștergându-și lacrimile de râs. Acestea au fost primele cuvinte pe care le-a spus șoferului. Optimistă, a răspuns el cu un zâmbet. Ei bine, în general, acum înțelegi că trebuie să pleci. Hai, hotărăște-te mai repede. Aici parcarea este interzisă. Dacă mă prind aici, voi lua o amendă mare. Din cauza ta, l-a împins bărbatul. Și dacă te deranjează faptul că te vei urca în mașina unui necunoscut, asta se poate rezolva ușor. Mă cheamă Pavel. Așa că acum te vei urca în mașină la un cunoscut. Victoria a zâmbit involuntar și l-a privit pe bărbatul din fața ei. Acum, de aproape, se putea observa că era tânăr, poate avea 25 sau 27 de ani, cam așa ceva. Era cu adevărat foarte neîngrijit, nu doar părul lung, ci și o barbă destul de deasă, care îi acoperea jumătate din față. La Victoria se uitau ochi atenți, ușor strânși, al căror color în întuneric nu putea să-l distingă. Dar în întuneric, dinții lui alți și uniformii au strălucit. Ei bine, acum, în general, unde să te duc? A întrebat el. Ar părea că în ultimele câteva ore ar fi trebuit să se gândească doar la asta, unde va petrece noaptea următoare, dar întrebarea a prins-o pe nepregătite. Victoria s-a uitat confuză la băiat și a ridicat din umeri. Părinți? Nu. A văzut cum i s-a schimbat fața. Așa,
Clar. Judecând după tot, a fugit de ei în papuci de casă. Ea și-a închis ochii și a suspinat adânc. Rude. O prietenă. Un prieten? Încerca să o ajute pe fată. Ei bine, măcar cineva. Nu am pe nimeni, a șoptit ea, ca și cum ar fi realizat acest fapt pentru prima dată. Nimeni deloc. Așa ceva nu se poate. Băiatul părea sincer șocat, deși nu se uita de la drum. Nu că nu ar avea pe nimeni. Are bunica, dar este departe, poate 70 de kilometri. Oh, asta nu voi putea face astăzi. Scuză-mă, mamă. A ridicat ochii în sus în glumă. Atunci, poate un hotel. A dat din cap și apoi s-a răzgândit. Nu se poate. Nu am pașaport și bani. S-a întors, uitându-se pe fereastra întunecată a cabinei. Ei bine, ce să facem cu tine? A întins Pavel. Ei bine, atunci îți rămâne o singură opțiune. Anume, să accepți invitația mea la noi acasă. Dar nu te mai agita atât. Acum se va desprinde de tine. M-am exprimat greșit. Te invit la noi acasă. Eu locuiesc cu mama, așa că poți să nu te temi de mine. Eu nu mă tem de voi, a zâmbit ea. Ei bine, salut. S-a supărat el. Pe cine vă referiți? Eu, se pare, m-am împărțit? Nu mai folosiți dumneavoastră, altfel și eu voi trece la dumneavoastră, și încă cu apelativ. Apropo, până acum nu știu nici măcar cum te cheamă. Victoria. S-a trezit ea. Dar, știi, Pavel, înainte de a mă duce în casa ta ca oaspeți, trebuie să-ți spun ceva. Chiar acum, cât mai am puterea, altfel mai târziu voi începe să-mi fie rușine, să-mi fie frică, să mint, iar eu nu vreau asta. În general, dacă să fiu foarte concis, părinții mei beau mult. Tata a murit acum câteva luni, mama se distruge, poate chiar în acest moment. M-a dat afară din casă, iar eu am plecat, deși înțeleg că nu ar trebui să o părăsesc, dar nu mai pot așa. Acum tăcerea din cabină a durat foarte mult. Victoria era deja pregătită pentru faptul că Pavel va opri mașina și va spune: îmi pare rău, domnișoară, dar ar fi mai bine să ieșiți. În loc de asta, el a spus o frază care a fost o surpriză totală pentru Victoria. Da, o poveste. Ei bine, totuși, există un aspect pozitiv în toate acestea. Nimeni din familie nu va năvăli în apartamentul nostru cu intenția de a-ți apăra onoarea de atacuri. Nu va năvăli. A fost de acord cu tristețe Victoria. În întreaga lume, aproape nimănui nu-i pasă de onoarea mea. După o jumătate de oră, Pavel a parcat un camion uriaș într-o parcare specială, a mutat-o pe Victoria într-un jeep întunecat și a plecat repede spre centrul orașului. Au intrat într-o clădire mare și frumoasă, așa numitul fond vechi. Prima dată, Victoria a văzut flori și picturi în hol și s-a speriat. Dacă oamenii au un astfel de hol, cum sunt apartament? Aproape s-a oprit. Dacă Pavel nu ar fi tras-o de mână pe scări, probabil că s-ar fi întors. Ușa s-a deschis, iar ea a fost literalmente împinsă în apartament. Într-un hol spațios, lângă o oglindă mare și înaltă, stătea o femeie în vârstă. Totuși, cuvântul în vârstă nu îi se potrivea deloc. Era prea simplu, prea grosolan. Era evident că avea mulți ani, că era frumoasă și slabă, iar părul ei bogat, ușor străbătut de fire albe, era aranjat într-o coafură înaltă. Exact astfel de coafuri, așa cum își imagina Victoria, purtau doamnele elegante de dinainte de Revoluție. Ca și cum pentru a face această asemănare și mai puternică, femeia purta o bluză cu guler înalt, cu o broșă ovală. Spatele drept și capul mândru completau imaginea. Victoria îi tremura genunchii. Își imagina aproximativ cât de jalnică arăta. Oglinda, în care se reflecta figura ei aplecată, părul răvășit și, mai ales, încălțămintea ei ridicolă și imposibil de murdară, a confirmat acest lucru. Femeia, puțin surprinsă, s-a uitat la Victoria, apoi și-a îndreptat privirea către Pavel. Bună ziua! A spus ea cu o voce bine timbrată, ușor surdă, adresându-se lor amândurora. Bună, mămico! A exclamat Pavel cu bucurie. Victoria a avut impresia că el se va apropia de mama sa și îi va săruta cu siguranță mâna, așa cum se cuvine să salute o astfel de femeie. Dar el a sărit la ea, a îmbrățișat-o, a ridicat-o puțin de la podea și a sărutat-o pe obraz.
Ea a țipat ca o fetiță și a râs. Mamă, este o problemă. Nu sunt singur. Aceasta este Victoria. Victoria, aceasta este mama mea, Irina Stanislavovna. Victoria a dat din cap timid și stângaci, șoptind ceva asemănător cu foarte plăcut. Am observat că nu ești singur. Pavel, înțeleg totul, dar ai fi putut să mă avertizezi. Victoria, descheți haina de sus și intră. Te rugăm. Mamă, îmi pare rău. Dacă aș fi putut, te-aș fi avertizat. Așa s-a întâmplat. Cu o oră în urmă, nici eu nu știam de existența Victoriei. Totul a fost o catastrofă. S-a rupt cupla, apoi s-au spart două roți. Victor, partenerul meu, ieri, se pare, s-a îmbolnăvit de ceva. L-am trimis acasă cu o mașină de ocazie. Altfel, mi-ar fi umplut toată cabina de pardon. Așa că am stat aproape 20 de ore la volan. Eram aproape acasă. Și bună ziua! Vă rog! Asta minunăție merge pe marginea drumului, iar după ea se târăsc urechile triste de iepure. Crezi sau nu? Aproape am căzut în șanț. Pavel se schimba în același timp, vorbea cu mama, căuta ceva în sertarul unui dulap mare și făcea și alte lucruri. Victoria s-a retras ușor într-o parte. Pavel, trebuie să-ți spun, de fapt, este groaznic. A auzit din spate vocea Irinei. Ei bine, a început. S-a gândit ea cu tristețe. Ar fi putut să nu vorbească despre cât de groaznică sunt eu cu manierele mele. Repet, este pur și simplu groaznic. Pavel, așa nu se poate. În cine te-ai transformat? Victoria s-a întors brusc și a văzut cum Irina Stanislavovna se teme să atingă barba fiului său. Iar Victoria a simțit brusc cum se eliberează de tensiunea ultimelor ore. Pavel, sărutând-o din nou pe mama, a plecat în adâncul apartamentului, iar Victoria a rămas singură cu ea. Irina Stanislavovna, a spus Victoria hotărât, ridicându-se din fotoliu, trebuie să vă spun, noi cu Pavel, în general, întâlnirea noastră este o pură întâmplare, eu chiar mergeam pe drum, iar el m-a luat din milă. Este foarte bun, iar eu nu aveam puterea să refuz. Știți, Victoria, Irina Stanislavovna a numit-o insistent pe Victoria cu numele complet. Nu sunt surprinsă. Nu o luați ca o comparație, dar când Pavel era la școală, la noi stăteau regulat toate pisicile și câinii fără stăpân din împrejurini. Se pare că fiul meu a crescut, dar obiceiurile au rămas. Numai că în loc de pisoi și căței, a adus acasă o fată. Femeia a atins mâna Victoriei și i-a privit în față. Ochii femeii stricte, frumoase, asemănătoare cu o regină, erau foarte bălânzi și aveau o expresie care semăna cu ochii unei bunici dragi. În general, o comparație corectă. De fapt, eu sunt o pisică, fără stăpân și sărăcită. Victoria a dat din cap și a privit direct în ochii mamei lui Pavel. Înțeleg că nu sunt cea mai dorită oaspete, Irina Stanislavovna. Mi-e rușine să vă deranjez și nu știu cum să ies din această situație stânjenitoare. Foarte simplu. Îți voi spune cum. A răspuns Victoria. Acum te duci la baie. Acolo pe raft sunt prosoape curate. După o jumătate de oră ne așezăm la masă pentru cină, iar tu vei dormi în camera Olgăii. Aceasta este sora mai mică a lui Pavel, care acum este plecată. Înțelegi, Victoria, în cele din urmă, a scurtat numele Victoriei, iar această conversație a devenit imediat mai simplă, mai prietenoasă, mai caldă. Dacă nu am dat afară niciun pisoi, niciun cățel pe care Pavel ni l-a adus, cu atât mai puțin nu voi da afară pe stradă o persoană. Dacă poți ajuta pe cineva, trebuie să o faci neapărat. A zâmbit bine, sincer, cu bunătate și a încetat complet să semene cu o directoare strictă de gimnaziu. Iar Victoria a simțit brusc cum se eliberează de tensiunea ultimelor ore. După o jumătate de oră, a ieșit la masă și, uitându-se în jur, a realizat că Pavel a dispărut undeva. A devenit imediat pustiu și trist. Dar la masă, cu spatele la Victoria, stătea un nou personaj. Dar unde este Pavel? A întrebat timid Victoria. Din fericire, a dispărut. În orice caz, acel Pavel care m-a speriat de moarte, intrând în apartament ca un fel de demon, a spus Irina Stanislavovna zâmbind. Ei bine, Victoria, nu te supăra. Te voi prezenta acum unui alt om. El va fi mai decent.
Nu vreau să mă întâlnesc cu niciun alt om. Ar fi vrut să strige. De ce a plecat? Unde? Victoria s-a întors confuză spre masă. La masă stătea Pavel. Dar el a devenit cu adevărat o persoană complet diferită. Răzându-se de barba și mustața zbârlită, aranjându-și părul des, s-a transformat într-un tânăr foarte tânăr cu un zâmbet strălucitor și o obișnuință amuzantă de a-și strânge nasul. Acum, când s-a debarasat de vegetația facială, a devenit evident cât de mult seamănă cu mama sa. Bună ziua, Victoria! Permiteți-mi să mă prezint? Din nou. A râs și, luând-o de mână, a întrebat: și cum îți plac mai mult? Ca un mao neîmbâlânzit sau ca un băiat curat de acasă? Victoria s-a rușinat și a roșit. Nu, totuși ești imposibil. A intervenit mama lor în conversație. Nu știi deloc cum să te comporți. Ai devenit complet sălbatic în cursele tale. Victoria, nu-i da atenție. Acum vom lua cina, iar acest păun ras să se admire în reflexiile sale, chiar și în tacâmuri. Totul este bine, a șoptit Pavel, profitând de momentul în care au rămas doar ei doi. I-ai plăcut mamei mele, văduve regine? Da, a întrebat Victoria cu neîncredere. Dar eu nu cred că este așa. Ea mă numește aproape tot timpul Victoria, iar Victoria doar de câteva ori. Ei bine, știi, mama nu m-a numit niciodată Pavel sau Pavlic. A răspuns el. Numai Pavel. Ei bine, uneori, rar, Pavel. În principal, când este foarte nemulțumită de mine. Și sora mea pentru ea este doar Olga sau Olguța. Așa că nu te îngrijora. Victoria este complet în stilul ei. Victoria bea ceai dintr-o cană de porțelan subțire, admirând-o pe Irina Stanislavovna și pur și simplu îmbăindu-se în ochii lui Pavel. Cât de diferită era de ea însăși, tremurândă, flămândă, cu doar câteva ore în urmă, mergând pe marginea umede a drumului spre nicăieri. Cât de des, disperându-ne până la extrem, nu bănuim că deja după următoarea cotitură ne așteaptă noi speranțe și bucurii. Pavel s-a născut într-o familie de profesori. Tatăl său era un om de știință serios, cu propria școală științifică, studenți, lucrări științifice și publicații. Din păcate, a murit acum 2 ani, neputând suporta o boală gravă. Pavel, crescut în familia unui profesor și doctor în științe, trebuia să absoarbă dragostea pentru știință cu laptele matern și să devină o persoană serioasă. Dar nu a devenit. Urmând tradiția de familie, desigur, s-a înscris la institut, dar a fugit de acolo în anul 4. Nu mai pot, spunea el plângând la consiliul de familie. Ei bine, așa sunt eu, un monstru familial. Nu pot fi nici avocat, nici economist, nici manager. Mă mănâncă de la hârtii, iar la cifre și litere am alerge. Pe Pavel l-au lăsat în pace, concentrându-și toate speranțele asupra fiicei Olga, care era mai mică decât Pavel cu 3 ani. Pavel pur și simplu nu putea sta mult timp într-un singur loc. Avea nevoie de drumuri, de o schimbare constantă a peisajului pe fereastră, de oameni noi, de evenimente, de știri. Într-o întorsătură complet neașteptată, șocând pe toți cei care cunoșteau familia profesorului Lebedev, a devenit șofer de camion. Iar pentru a-l consola pe tată, îi spunea: tată, când dorm, îmi pun neapărat un manual de filosofie sub cap, așa că nu crede că nu mă ocup deloc de știință. Părinții râdeau, iar văzând că Pavel este cu adevărat mulțumit de viața sa, s-au liniștit. La o lună după ce l-a ridicat pe Victoria de pe drum, Pavel i-a mărturisit dragostea. Mi-am găsit iubita, în cel mai direct sens al cuvântului. Cu bucurie și entuziasm le-a spus tuturor celor din jur. Victoria se simțea incredibil de bine cu Pavel. El era exact acel om în care s-a unit perfect băiatul și bărbatul, iar bărbatul adevărat nu lăsa băiatul să-și dezvăluie temperamentul, iar băiatul îl făcea pe bărbat să iubească viața și să știe să se bucure de ea cu adevărat. Pavel era de încredere și fidel ca o stâncă, plin de viață și direct ca un școlar. Victoria era fericită. Părea că a intrat în cea mai luminoasă perioadă a vieții sale, care, de asemenea, părea infinit de largă. Și totuși, chiar și această viață luminoasă și ușoară a fost umbrită de umbra trecutului. Mama a murit. Victoria o vizita periodic, aducea produse, plătea datoriile la utilități. În cele din urmă, totul s-a terminat. Ludmila pur și simplu nu s-a mai trezit în următoarea dimineață de mahașmu reală. Victoria,
care credea că este pregătită de mult pentru un astfel de sfârșit, a stat câteva zile aproape nemișcată, încercând să conștientizeze pierderea. Pavel, desigur, stătea lângă ea. Acum, Victoria avea propria locuință. Ei bine, acum ești o fată cu un partener devotat, nu un nenorocit găsit. Pavel s-a întristat amuzat. Așa că nu te vei căsători cu mine? Vrei să mă inviți să mă căsătoresc? A întrebat Victoria cu neîncredere. Vreau. Băiatul a dat din cap și cu o seriozitate atipică pentru el i-a luat mâna în a lui și a spus: îmi doresc foarte mult. Te vei căsători cu mine, Victoria? Pavel, dar ce zici de mama ta? Nu, așteaptă, vorbesc serios. Crezi că, sincer, o va bucura o noră, viitoare asistentă medicală, cu un trecut ca al meu? De asta nu trebuie să-ți fie frică. A zâmbit larg și mulțumit. Sincer, și eu eram puțin speriat de cum va reacționa mama. Adică, e puțin, fiul unui șofer de camion, iar viitoarea noră nu a terminat academiile. Iar ea, știi ce a spus? Bravo! Pavel, fă-i Victoriei o propunere și nu asculta ce-ți va spune ea. Ei bine, chiar minți, ai inventat totul. Victoria se uita la iubitul ei cu ochi fericiți, înțelegând că el spune adevărul. Pe cuvânt de onoare, jur. Mama a spus că ai un fel de complex de inferioritate din cauza a ceea ce a fost. Că nu ar trebui să-i acorzi atenție și, în general, ea crede că tu ai un impact bun asupra mea. E grozav, Pavel, foarte grozav. Te iubesc și voi fi fericită cu tine. Știu. Dar așteaptă puțin, trebuie să devin și eu cineva în viața asta. Vreau să fiu demnă de fericire. Înțelegi? Victoria s-a înscris la școala medicală și a realizat că nu a fost întâmplător că a dorit asta încă din tinerețe. În ciuda tuturor dificultăților, murdăriei, sângelui, durerii, oboselii, era o activitate care îi plăcea cu adevărat. Dacă poți ajuta, ajută. Asta e tot. Atât de simplu și atât de corect. Au trecut 2 ani și jumătate. Victoria aștepta să se întoarcă pe Pavel dintr-o altă călătorie lungă, după care ar fi trebuit, în sfârșit, să se căsătorească. Olga, sora lui Pavel, numindu-i pe amândoi niște proști nepractici, care nu înțeleg cum să sărbătorească astfel de evenimente, s-a apucat cu zel de organizarea nunții. Totul era aproape gata. Banchetul, invitațiile, verighetele, costumul pentru Pavel și o rochie absolut uimitoare, în care Victoria nu se recunoștea. Această frumusețe uluitoare din oglindă nu putea fi ea. Victoria. S-a uitat mult timp la reflecția ei și, în cele din urmă, a spus: Olga, dar nu este prea mult? Poate ceva mai modest? Eu nu știu să port așa ceva. Nici vorbă. S-a auzit vocea lui Pavel, care, după cum s-a dovedit, spiona prin ușa deschisă. Prostule! S-a înfuriat Olga. Ce cauți aici? Nu ar trebui să o vezi în rochie înainte de nuntă. Nu știți că este o superstiție proastă. Ieși de aici. Iar tu. Asta a fost deja adresată Victoriei. Nu inventa. Rochia este pur și simplu creată pentru tine. Ea va face totul pentru tine. Nu-ți face griți. Din această călătorie prenupțială, de care toată lumea aștepta cu nerăbdare întoarcerea lui Pavel, el nu s-a mai întors. A murit când mașina lui a luat foc brusc și rezervorul plin de combustibil a explodat, împrăștiind cabina în bucăți. Pe Pavel Lebedev l-au îngropat într-un sicriu închis. Cerul plângea cu o ploaie măruntă împreună cu oamenii, iar tuturor li se părea că împreună cu Pavel a fost înfipt în sicriu un fel de bucată din fiecare dintre ei, iar acea bucată era bucuria. Irina Stanislavovna se uita la Victoria cu ochii, sub care părea că s-au așezat pentru totdeauna umbrele triste. Știu, te-ai iubit foarte mult. Poate de aceea mi-e atât de greu să te văd după ce Pavel nu mai este. Îmi pare rău. Încearcă să fii fericită în memoria lui. Ar fi vrut foarte mult asta. Și din nou, în viața ei a căzut întunericul. Probabil că sunt cu adevărat blestemată. Se gândea liniștită, privind reflecția ei. Pur și simplu nu mi-e dat să fiu fericită. Așa se întâmplă. Nu este înfricoșător. Probabil. A trăit în vechea apartament parentală și lucra la spital. Victoria, de ce ești mereu atât de tristă? Lângă postul de asistență medicală, un tânăr blond, sprijinit pe cârje,
care se afla cu o fractură complicată în secția în care lucra Victoria, a întrebat. Victoria și-a ridicat privirea spre el, pregătindu-se să spună fraza pe care de obicei o respingea politicos, dar și cu efect, pacienții plictisiți care voiau să flirteze cu asistentele. Și s-a oprit. El semăna cu Pavel. Aceeași expresie zâmbitoare pe față, părul care creștea rapid și cădea mereu pe ochi. A simțit o durere ascuțită pentru o clipă. A închis ochii și a spus, pot să te ajut cu ceva? Da, a spus sincer bărbatul. Am nevoie de un sfat. Ești din zonă, iar eu sunt venit. Mâine mă dau afară, adică, îmi cer scuze, mă externează, probabil știi. Și nu am. Ei bine, pur și simplu nu am unde să merg. Ce să fac? Așa. În ochii lui era neliniște și frică, iar ochii erau asemănători cu cei pe care îi iubea atât de mult. Dacă poți ajuta pe cineva, ajută-l. Pot să te găzduiesc? A spus ea ușor. Am un apartament mic, dar cumva ne vom descurca. Andrei, așa se numea bărbatul, a venit la ea a doua zi. Era politicos, atent și foarte recunoscător pentru ajutor. La început, într-adevăr, au trăit ca vecini, în camere diferite, dar natura și-a spus cuvântul, iar după câteva luni, tot spațiul apartamentului mic, iar mai ales patul, a devenit comun. Victoria asculta constant la sine, încercând să înțeleagă ce se întâmplă, cum se simte cu adevărat față de Andrei, și cu amărăciune recunoștea că acesta era în continuare o persoană complet străină pentru ea, pe care o suporta din frica de singurătate. Așa a continuat timp de aproape un an. În acea zi, Victoria trebuia să aibă tură de noapte, dar brusc a simțit o slăbiciune, obrazii i s-au înroșit de febră. Șeful secției în care lucra, mai întâi s-a uitat la ea cu suspiciune și, în cele din urmă, a făcut cu degetul să se apropie. Du-te acasă, draga mea. La urma urmei, nu este război, slavă Domnului, ca să lucrezi cu febră. Du-te și tratează-te. Șeful a fost categoric, iar după o jumătate de oră, Victoria, simțindu-se cu adevărat din ce în ce mai rău, s-a dus acasă. A deschis ușa cu cheia ei și, brusc, i s-a părut că a auzit niște zgomote în apartament. Dar nu s-a mai oprit să asculte. În fața cuierului stăteau pantofi cu toc înalt. Nu erau pantofii ei. Asta a fost ultima picătură în paharul ei de răbdare. Nu mai pot așa. Se gândea ea, privind acele încălțări lăcuite. Nu mai pot trăi în întuneric. Voi ord complet în curând. Am încercat din nou să simt și imediat m-am băgat în mocirlă. L-a dat afară din apartament pe nefericitul iubit, s-a urcat în trenul electric și a plecat la bunica. De ce? Probabil că acesta era singurul loc cunoscut de ea pe pământ, unde nu i-a fost niciodată rău. Cât timp a durat povestea Victoriei despre bucuriile și durerile ei, pierderile și regăsirile, speranțele și dezamăgirile, era greu de spus. Niciun ceas nu era, niciun zâmbet nu era. Dar, spre deosebire de fată, femeia știa să determine timpul și fără dispozitive suplimentare. S-a uitat la soarele de toamnă, care se cufunda încet la orizont, și s-a ridicat. Da, fetiță, ne-am lungit cu tine. A îndreptat hainele ei neobișnuite și a zâmbit. A fost o poveste lungă. Mi s-a uscat gura, iar în stomac mă rumegă. Cred că și la voi. De fapt, nici nu cred, ci aud. Haideți, în orice caz, să amânăm saltul vostru pentru mâine, iar acum să mergem să mâncăm. Vă vom găzdui pentru noapte. Aici nu este departe. Dar voi, probabil, deja ați înțeles unde sunteți. La Sorochein, unde locuiește bunica voastră. 20 de minute de mers pe jos. Victoria nu se putea obișnui cu stilul neobișnuit al femeii. Vorbea despre lucruri neobișnuite ca și cum ar fi fost ceva obișnuit. Ei bine, să luăm de exemplu faptul că Victoria se pregătea să sară. Este monstruos. Înfricoșător. Ea discută despre asta ca și cum ar propune Victoriei să meargă la cules de fructe de pădure. Și vorbește despre asta atât de calm, de parcă fetele care sar de pe stânci îi întâlnesc literalmente în fiecare zi. Și s-a obișnuit deja cu ele. Iar faptul că, ascultând povestea Victoriei și știind acum despre ea mai mult decât oricine altcineva din lume, continuă să o numească dumneavoastră. Și de ce, având în vedere că diferența de vârstă dintre ele era de cel puțin 50 de ani, sună totuși atât de natural, atât de potrivit? Femeia, parcă ușor, neobservat,
scana mintea Victoriei, liniștind gândurile ei zbuciumate, îndepărtând tensiunea, oferindu-i odihnă și relaxare. Și, de asemenea, a devenit brusc clar că, în timp ce povestea despre viața ei în detalii, fără a ascunde nimic, chiar și în cele mai dificile momente, nu a plâns și nu a făcut isterie, de parcă ar fi fost o bună ajutor, ca și cum un prieten invizibil o susținea. Era complet neclar ce se întâmpla, dar Victoria s-a ridicat obedient și a început să meargă alături de Loscutica. Pe tot parcursul drumului, fata a fost ocupată cu gândul la cum o cheamă, de fapt. Iar bunica mea. În cele din urmă, i-a venit în minte o întrebare foarte importantă, la care ea trebuia să răspundă, dar se temea să o audă. Ecaterina Ivanovna, nu-i așa? A dat din cap femeia. Bunica voastră e în viață. E complet sănătoasă, slavă Domnului, deși a slăbit puțin în ultima vreme. A început să aibă încredere în mine. A râs Lăscutiha cu un râs melodios și liniștit. Dar toată lumea mă certa. Mă numea Baba Iagat, iar acum a început să ia ierburi. Spune că ajută la durerile de articulații. Așa trăim. Nu-i adevărat. Bunica te-a respectat întotdeauna, a replicat Victoria. Îmi amintesc că te numea într-un mod special. Nu mă amintesc cum, dar era foarte frumos. Ei bine, nu-ți amintești cum mă cheamă? Deodată, Lăscutiha a schimbat brusc subiectul conversației. Ce? Îmi citește gândurile. Victoria a dat din cap, simțind cum obrașele îi ard de rușine. Ei bine, amintește-ți, dacă ți-o cud mintea, vor fi mai puține prostii care să-ți vină în cap, a spus femeia. După câteva minute, au ajuns la marginea satului. Victoria își amintea bine acest loc, această casă. De-a lungul anilor, aproape nimic nu s-a schimbat aici, cu excepția faptului că în partea abandonată a casei vecinului au dispărut complet geamurile, iar pe acoperiș au crescut 2 crengi subțiri de mesteacăn. Chiar și mărăcinișurile în care odată se ascundeau, observând-o pe Lăscutiha, pe Victoria și pe Alexei, erau la locul lor, deși toamna s-au rărit, s-au uscat și au devenit aproape transparente. Femeia a urcat pe o terasă înclinată și, întorcându-se, a făcut un gest de invitație. Odată ajuns în casă, Victoria a fost din nou uimită de cum oamenii știu să pună etichete unii altora. Cunoașterea puțină a reputației gazdei, fără să-și dea seama, se aștepta să vadă buchete de ierburi atârnate prin toată casa, borcane cu leacuri, un cazan negru de fum deasupra focului și neapărat o pisică de culoare cărbune, stând în mijlocul locuinței. Numindu-se pe sine o superstițioasă, Victoria a inspectat camera mare, din care, de fapt, consta locuința Lăscutihei. Pisica era acolo. Exact așa cum era în pozele despre forțele malefice, mare, pur și simplu uriașă, cu blană strălucitoare de antracit și osi verzi strălucitori. Și stătea, ca un stăpân, exact în mijlocul camerei, dar, văzându-i pe cei care au intrat, s-a dat imediat la o parte. În rest, locuința Lăscutihei ar fi dezamăgit iubitorii de folclor și de mister. Era complet obișnuită. În colț, un frigider murmura, pe o măsuță stătea un televizor mic, dar modern, iar localnica nu dormea pe paturi, ci pe o canapea pliantă confortabilă, iar pe pereți, în loc de saci cu ierburi și buchete, erau multe rafturi pline cu o mulțime de cărți. Iar ierburile, desigur, erau prezente în cantitate mare, mirosul lor părea că a pătruns în pereții casei și în toate obiectele, dar nu erau atârnate ca niște ghilande amestecate cu oase de păsări și broaște uscate pe pereți, ci erau uscate și păstrate într-un cămară special amenajată pentru asta. Ei bine, nu ai găsit cazanul cu craniile de păsări? A întrebat femeia, făcând-o pe Victoria să se gândească din nou la telepatie. Tocmai terminau de băut un ceai incredibil de gustos, mirosind a mentă și a multe alte arome, când afară s-a auzit zgomotul unui camion de marfă care a oprit lângă casă. După câteva secunde, s-a auzit o bătaie în fereastră și o voce de bărbat a spus: Maria Fiodorovna, ieși o clipă, unde pot lăsa fânul? Maria Fiodorovna, i-a venit în minte. Exact așa o numea bunica ei cu mulți ani în urmă. Hai să vedem ce ne-au adus. S-a ridicat surprinzător de ușor pentru constituția și vârsta ei și a ieșit afară. Lângă camion, care avea un stoc de fân în remorcă, stătea un bărbat de aproximativ 30 de ani. Poate că era mai tânăr sau poate mai în vârstă. Pur și simplu, era greu de distins fața lui, murdară, în care, ca niște raze de soare, apăreau mici riduri pe tâmple. Se împiedica nervos de roată și, văzând-o pe Lăscutiha ieșind din casă,
s-a îndreptat spre ea. Maria Fiodorovna s-a oprit când l-a văzut pe Victoria venind după ea. De ce stai ca un stâlp de sare? Gazda se uita cu ironie la bărbat. Nu mă recunoști? Dar tu? S-a întors brusc, ca întotdeauna cu ea, spre Victoria. Nu-ți amintește acest gentleman murdar pe cineva? Victoria, surprinsă, neavând deloc așteptări să recunoască pe cineva, a dat din umeri. Ah, voi, nepricepuților! Acum Lăscutiha sau Maria Fiodorovna se amuzau pe seama lor. Nu vă recunoașteți, nu-i așa? Dar acesta e prietenul vostru, vecinul vostru, Alexei. Și tu, de ce te uiți așa? Aceasta e Victoria, nepoata Ecaterinei Ivanovna. Ei bine, acum v-ați dat seama? V-ați amintit cum stăteam în lobodă? Eu îmi amintesc. Wow! A spus Alexei și dintr-o dată, ca și cum și-ar fi dat seama, a început să-și șteargă fața cu mâneca cămășii. Du-te și spală-te, i-a spus gazda, iar eu între timp voi gândi unde să pun fânul. După câteva minute, Alexei, curat spălat, s-a apropiat de Victoria. Acum, când masca de murdărie a dispărut de pe fața lui, Victoria l-a recunoscut imediat. Pistrui care i-a acoperiseră fața în anii săi de tinerete de bandit s-au mai estompat, dar expresia feței, jucăușă, ca și cum ar fi fost puțin obraznic, a rămas, în ciuda anilor. A tușit timid și, după ce s-a bâlbâit, a spus, iată, deci, cum e Victoria? S-a uitat la ea cu milă. Salut! Alexei! I-a întins mâna, pe care el a apucat-o cu o grabă, ca și cum s-ar fi necat, și a agitat-o energic. E grozav că ai venit, a spus el. Ești frumoasă! Și s-a oprit, speriat de curajul său neașteptat. Mulțumesc! Asta e tot ce am găsit. Ei bine, bine, Alexei, du-te, păreai că te grăbești undeva. Maria Fiodorovna s-a uitat cu o privire șireată la bărbat. Ce? A răspuns el. Nimic. Du-te, zic. A făcut un gest cu mâna, dar, evident, a gândit ceva. A strigat. Stai. Ia-ți prietena cu tine. Du-o la casa bunicii. Apoi s-a uitat la Victoria cu o privire deschisă și a spus. Du-te la bunica, Victoria, iar apoi, dacă vrei, te întorci la mine și terminăm toate discuțiile și treburile noastre. Victoria a prins mâna femeii, a strâns-o și cu mare dificultate s-a abținut să nu o sărute. Mulțumesc, a șoptit ea. În mașină era liniște, dacă nu luăm în considerare zgomotul remorcii și urletul motorului. Alexei se străduia și întorcea volanul cu atâta putere, de parcă ar fi vrut să-l smulgă din rădăcină. Ascultă, dar ai adus fân. Are Maria Fiodorovna o vacă? A întrebat Victoria pentru a întrerupe tăcerea stânjenitoare. Ce vacă? Ce spui? Alexei a început să vorbească, vizibil încântat de această oportunitate. Ea, Maria Fiodorovna, adică, face hrănitoare pentru animale. Iarna se apropie, va fi foame în pădure. Animalele vin direct la casa ei. Cerbii, chiar și elanii, mănâncă aproape din mâinile ei. Am văzut de câte ori. Victor a trecut la un alt subiect. Și-ți amintești cum stăteam noi în mărăcini? O păzeam pe Lăscutiha, Maria Fiodorovna. Atunci nu voiai să strici, iar eu am început să țip ca un prost. Apoi ea a readus o pasăre la viață în fața noastră. Apoi ne-am cățărat pe o mesteacă în lângă iaz. Tu ai sărit, iar eu nu am sărit. Sincer, mi-a fost frică. Îmi amintesc cum stăteam în iarbă. Îmi amintesc despre pasăre. Dar cum nu ai putut să sari? Nu mă amintesc așa ceva, a râs Victoria. Dar eu îmi amintesc totul, a declarat Alexei cu seriozitate. Oh, erai atât de îndrăzneață, mai ales pentru o fată. Și-ți amintești cum mă numeai la început orașeanul prost? Am fost un prost, ce să mai spun? Dar, în general, nu mă amintesc așa ceva. Nu te-am numit. Asta a fost Dima cu Serghei care te-a numit așa. Dar, dacă sunt sincer, chiar îmi plăcea de tine atunci. E grozav că te-ai întors. Mașina a dat peste o denivelare și a sărit puternic. Alexei și-a mușcat limba, iar Victoria, lovindu-se puternic cu genunchiul de tabloul de bord, nu era sigură că a auzit corect cuvintele lui. Au ajuns la casa Ecaterinei Ivanovna, bunica Victoriei.
Moartea fiicei neascultătoare, desigur, a afectat-o pe bătrână, dar s-a descurcat cu asta, așa cum s-a descurcat cu toate neajunsurile și dificultățile din viața ei lungă și grea. Acum se uita la Victoria cu o privire luminoasă și iubitoare, de care fata a simțit cum îi mâncă ochii, iar un nod i s-a ridicat în gât. Victoria nu-și mai văzuse bunica de mai bine de un an, de când s-a întâlnit cu Andrei. Aceasta părea și mai îmbătrânită. Era evident nu după semnele exterioare. Probabil, la o vârstă atât de înaintată, aspectul nu se schimbă, cel puțin, nu este vizibil pentru ochi. Ecaterina Ivanovna s-a lăsat pe dinăuntru. Mișcările ei deveniseră puțin mai lente, ochii și zâmbetul păreau să se fi stins. Bunico, ce ai? Te simți rău? A întrebat Victoria, apropiindu-se de bunica. A întrebat cu inima, cu ochii, fără cuvinte. Nimic grav. Totul e bine acum. Iată, ai venit în sfârșit la mine. Vei sta cu mine și mă voi simți mai bine. A răspuns Ecaterina Ivanovna exact la fel. Acum voi fi cu tine mult și bine, până nu mă alungi. Nu știi, aveți nevoie de asistente la spitalul din raion? Aceasta a spus Victoria cu voce tare. Ecaterina Ivanovna s-a uitat la nepoată și a dat din cap, surprinsă. Victoria a rămas în sat, s-a mutat la bunica și s-a angajat la muncă. Spuneți-mi, Maria Fiodorovna, care este secretul dumneavoastră? Sunteți medic cu 2 diplome, dar nu aveți nimic. Ați trăit mulți ani în pustietate, dar sunteți fericită. Dumnezeule, nu vă prefaceți, nu jucați rolul de preoteasă etnică, nu jucați niciun rol, sunteți pur și simplu cu adevărat fericită. Cum reușiți? Maria Fiodorovna s-a uitat puțin surprinsă la Victoria, de parcă aceasta ar fi spus o prostie complet absurdă. Apoi s-a gândit și a ajustat celebrele ochelari de aur și a făcut un gest cu ambele mâini spre interlocutoare. Lasă-mă, Victoria. Îți place să vorbești despre subiecte înalte. Fericire. Cine știe ce este fericirea? De ce mă întreb dacă sunt fericită? Eu mai degrabă sunt liniștită, fetița mea. Și conștiința mea este curată, iar fericirea, las-o în pace. Și există oare? Ei bine, să nu fie fericire. Celebra ta liniște. Ce este asta? Pe ce se bazează? Care este secretul? Nu s-a lăsat Victoria. Nu există niciun secret special, a râs femeia. Viața este, în general, mult mai simplă decât se crede. Cu cât trăiesc mai mult, cu atât devine mai evident pentru mine. Iar în ceea ce privește întrebarea ta, nu știu, pur și simplu trăiesc, mă uit în jurul meu și ajut, cu ce pot. Nu contează, unei bătrâne cu reumatism, unui elan flămând, unei vrăbii înghețate sau unei femei tinere care a decis dintr-un motiv oarecare să sară. S-a uitat atent la Victoria, care se făcuse palidă. Asta e tot. Acesta e tot secretul. Ajută neapărat pe cineva care are nevoie. Măcar încearcă și vei fi fericit și liniștit. E atât de simplu. Știți, Maria Fiodorovna, cu câțiva ani în urmă, o femeie mi-a spus aproape aceleași cuvinte. Era complet diferită în tot, dar în același timp uimitor de asemănătoare cu dumneavoastră. Nimic ciudat. Fetiță. Oamenii au nevoie de foarte puține cuvinte pentru a spune esențialul. Iar aceste cuvinte sunt dragoste, loialitate, curaj, ajutor. Victoria stătea pe marginea acelei prăpăstii. Se uita la vastitatea măreață, în care râul și cerul păreau să amestece culorile lor. Aceste gânduri se păreau acum o nebunie, un idiotism, o crimă, isteria unei fetițe mici și proaste. Să trăiești! Desigur, să trăiești! Pentru bunica, pentru lăscutiha, pentru îndepărtata Irina Stanislavovna, pentru ceilalți oameni, pentru amintirea lui Pavel, a mamei și tatălui. Pentru amuzantul, bunul, onestul Alexei, care, se pare, este cu adevărat îndrăgostit de ea. Pentru ea însă și, Dumnezeule,